Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi nu sunt cu Cristi sau cu Edi, astăzi sunt cu Cosmina care a venit pe la mine și vom pune pauză ca să putem să ne vedeți când intră. Bine, lumea, am revenit. Bună! Mai zic o dată. Ei! Astăzi mergem să facem fermă. O termină, cred că astăzi o termină. Am mai lucrat ceva la ea, dar am uitat să filmez și Așteaptă-mă că e luat înainte. zombie armurat. Păi da, îl văzui și eu de aseară. Îl găsești? E ascuns? Ia armura! Adu după ea. Eu vreau să vin. Nu ca să-ți dau. Am găsit un tricou de la. De gold? Da. Îi pun pe mine, să mă vezi. Pinoco. Am și cască. E bun? Să vezi dacă e bun. Te-o trăit-l. Mă vezi? Nu, că eu îți arunca. Gata, te văd, ia și casca. Că n-am ce faci cu ea. Chiar dacă e Păi am cască. cască. Păi și Mamă, ce? ce frumoase sunt! Ah, săraci. Nu străcă. Am în mână. Mă, că eu n-am nimic ca ce să fac. Bine că fac cu un de ăsta. N-am nimic, ce să fac eu la fermă? David, de-abia îmi casca. Păi eu mă duc acum să iau apă. De unde? De acolo. Ia. Și dă și mie. Păi am doar o găleată. E un cască, nu pot. Nu pot să încă că... Că te da tricoul pe care l-am pe mine e bun? Da, că e înceantat. Tu ai? Da. Nu mai e buțică, mi se termină. Adică papucii mai pe limba ta. Cum adică mai e pe limba mea? Pentru că nu prea știi Minecraft. Ah. Bine că recunoști. Nu stau prea mult pe Minecraft, să știi ca voi. Păi noi nu stăm mult. Da, sigur. Decât toată ziua. Nu. Mereu. Deci nu chiar pe Minecraft stați mereu, mai stai și pe Samp. Da, dar nu mai știu cum nu să filmez următorul episod de Samp. Mi-am luat o nouă aplicație de filmat, Bravo. dar nu știu dacă merge. Mă dau casca asta de vânzare. Mă duc să pun în chest. Ar fi fost tare să intre lumea pe server. Ar fi. Dar e o versiune mai veche de asta. Mâine iar faci videoclip cu băieții. Da. Și cred că mai fac un videoclip mai încolo, single player. Pe limba mea? Pe limba ta, adică singur. Cam după ce îl bag pe ăsta, o să-l bag și pe ălalt. Ai făcut mai multe videoclipuri cu ei decât cu mine. Păi asta e prima. Și mai era... Da, asta e primul care ai făcut cu mine. Bine că dovedești. Și mai e ăla de Samp. Pe cum băgai că stăm de trei. Aici.
Să știi că eu sunt în clasă acum. Păi și ce? What the fuck? What the fuck? Uite, e o floare. Ce mai făcut? O pun aici. N-am mai lăsat ușile deschise. Bine că nu intră nimeni. Dar mai sunt zombie acum. A, dacă mai înainte mori. Dacă stau în apă, nu poate veni. Serios? Da. Mama, eu o să mă mai duc Trebuia să-l faci tu pe Survivor. De ce nu l-am făcut pe creativ? E mai bine pe creativ. Mie îmi place mai bine pe Survivor. Păi avem bărci, putem să mergem cu ele. Păi și pe ăsta putem să ne creăm bărci. Și am făcut ceva de... Cu ce să creează o barcă? Acum este seara și de asta este cam somn, dar am zis că o să facem un videoclip pentru voi. Numai pentru voi. Tadam, tadam, erou în acțiune. Gata. Fură la fix. Ai vrea să facem o luptă? Nu! Haide! Nu! Gata! De ce îmi dăduși foc? Pac! Nu mai vorbesc cu tine. Aici stau în pat. Nu mă mai merg din casă. M-am provocat și... Era zis-i. Ia câte avăzăși. Ce armură avăzăși? Avăzăși armură bună. Păi atunci dă-mi Ia să înapoi. puțin pe balcon. Nu stau. Ești nesimțit! Iar am dăduși foc. Vezi că nu mai fac niciun videoclip cu tine. Haide, intră. Acum vreau să fac asta, cum să zic eu. Să-mi dai armura înapoi. Acum vreau să sap până dau de De ce? ton. Că vreau să-mi Pe fac, limba mea? adică de piatră. Pe limba ta. Noi gamerii știm mai multe decât eu. Da, voi gamerii nu sunteți gay. Nu suntem gay. Păi gamer vine de la gay. Așa, stai că eu sunt la grădină și te văd. Da, da, uite. Dai vină cu alea. Te văd aici. Și ce faci aici? Nu veni cu alea după mine. Nu te arunca. Că vreau să-ți dau. Vină cu stai. Ia armura. Nu la nisipul. De ce? Pentru că am nevoie de el. Ți-o dau ție. Ia-ți ăsta. Imediat, gata. Ce mai e? Așa. Și mai e ceva cumva? Gata. Da, tricou. Hai. Stă bine în el. Haide, dăm nisipul. Imediat. Și cu amântături dau. Cu tot. Asta e. Gata. Imediat. Stai că mă enervează. Uite, o bucată. Așa și Gata, dăm uite-le. Gata. 24. Și acum plec. Uite aici. De ce? Gata. Se face seară. Bă, dar mă enervează mereu. Se face seară. Ei, ce vrea? Așa e pe Minecraft. Trebuie să ne culcăm, că după aia îmi facem la plajă.
Bine, hai că Am filmat cam 10 minute. Merge. Cât mai filmăm? Mai filmăm puțin. În acțiune! Tatararam, tatam! Mama, mă încurpă cicanețita. Culcă-te. Acum veni și mă culc. Măcar să facem o plajă acolo. Cred că în episodul următor, acum, măcar să luăm sand. Da. Adică nisip. Așa. Asta vreau să spun. Să închești tu ușile. Păi le închid. Unde mergem? Hei, Mă duc să mai iau sand. Asta fac eu. Eu nu știu ce treabă ai tu. Vin și eu? Mamă, de piscina asta. Mă duc să-mi iau sandul. Cred că mă să iau o găleată piscina asta. Și mai trebuie munisip. Hei! Mamă, de ce trebuie să dai tu de piscină? Hei! Mă duc să iau dicoleată lângă plajă. Du-te și ia ce vrei de lângă plajă. Mamă! Aici trebuie să pun dirt jos. Mamă, ce rău e în apa asta, eu nu mai ieșit din ea. Eu da. Dacă nu știi să ieși. Tu reușești? Mamă, ce răsfătă în apă. De acolo rămâneai. Mamă, cum a căzut ăsta. Mă duc în misiune să... Că tu în apă. Și acum cum mă mai sui? Hai să facem încheiere. Văd că nici tu Am nu mai rămas fără baterie. Bine, și cam atât cu acest episod.